6500 pe ruginitura asta. N-am dat aici 6500 pe motor cu așa toată mașină. N-am dat aici 6500. Ce faceți, mă? Faceți grătar? Acasă cu voi! Ei bine, astăzi încercăm un nou joc ce încă nu s-a lansat, dar avem demo-ul ce este disponibil pentru toată lumea, poate fi încercat. Jocul în mare parte este ceva de genul Moon Bazoo sau My Summer Car sau ce ne-am mai jucat noi până acum, care sunt simulatoarele astea. Noi putem să ne facem o mașină, avem un garaj, putem cumpăra mașini. Jocul se numește Used Car Simulator sau Mașini Folosite Simulator în română. Avem în dreapta sus bănuții, în stânga sus avem primele misiuni, să le numim așa, pe care noi trebuie să le facem. Uite, ne zice să scoatem toate astea. Ah, ok, perfect, dispar. Mă gândeam că după trebuie să le pun eu undeva. Deci, jocul pe care îl vom juca noi astăzi nu este versiunea completă și vom avea o parte de câteva mecanici din joc. Așa mi s-a spus la început când am intrat. Și vreau să spun că asta este mașina mea. Ok, hai prima oară să facem misiunile și după vedem exact ce ne așteaptă mai departe. Zice să aruncăm gunoaiele de pe proprietate. Ok, astea trebuie să le punem noi în ghenă. Și astea sunt ocutui... Da, ok. Nu știu de ce mă pune neapărat să arunc astea, probabil să ți arate că vezi că poți să iei gunoaiele sau ceva de gen... Nu, îmi spune că și astea. Ok, și astea mici trebuiesc. Avem deja 6 din 7 cu asta și mai este doza aceasta. Îmi place că totuși în garaj nu era niciun pic de... Hei. Nu era niciun pic de gunoi. Uite, ne zice să alegem un nume. Vom alege... punem Trex, punem super aleatoriu. Putem schimba font. Bă, vezi că ăsta arată tare. Și îl vom face evident foarte mare. Și aici putem să-i alegem noi culoarea. Mamă, Netflix deja. Îmi place așa. Fii atent, gata. Păi, de ce mă pune să plătesc din moment ce este al meu? Bine, probabil că cineva trebuia să o facă și nu eu. Vezi că arată destul de tare. De ce să intrăm în mașină? Ia să vedem, haideți să intrăm în mașină și avem noi aici. Le acopăr cu capul. Sunt doar butoanele, o să vi le explic, nu e mare problemă. Zice să mărim rampa, să o dăm jos, să... Avem muzică, nu e bine. Gata, am scos muzica și ne zice că mașina în demo este închiriată, adică nu o putem vinde, sau să o stricăm în mare parte. Controlul este destul de ok, nu o să mint. Bun, haideți să vedem. Deci avem noi extend ramp pe X. Oh, ok, și își face el toată treaba odată ce apăs eu X-ul. Ok, doar atât, doar iese. Ca și cum să nu-i facă toată animația. Ok, cine știe, poate în versiunea finală a jocului vom avea animație cu rampa în sine. Și zice să mergem to Rainville. Haideți să mergem. Dar nu se aude. Nu se aude mașina. Avem first person? Ok, avem first person. Zici că mă joc San Andreas. Dar nu are nimic până la urmă. Haideți să mergem noi exact unde ne zice. Îmi place foarte mult cum arată vitezometrul. Se pare că l-avem în mile. În setări nu aveam opțiunea de alt schimb. Mamă, virează mașina asta deodată. Avem și trafic destul de bogat, să zic așa. Adică mă refer că sunt mașini dese. Îmi place foarte mult și harta. Cum ai cu hrana, cu apa, cu alea acolo. Trebuie să-ți faci nevoile în jocul ăsta, aparent. Ia uite pe aici, un fel de benzinărie. Nu spune, ia uite pe ăștia. Ne-am băgat în depășire. He-he, vedeți dacă n-aveți... Bă, ăla-i Logan? Ăla-i Loganul nou? Nu-mi vine să cred. Avem Dacia Logan. Acum am observat. Mă scuzați. Mamă, l-am trimis pe ăla înapoi la fabrică de unde a venit. Haide, ne descurcăm. Avem mapă pe mână? Nu avem. Probabil momentan nu putem să facem astea butoanele. Avem semnalizări pe mașină care... Băi, e o chestie foarte deranjantă. Uite cât de greu se mișcă. Deci dau curse complete ca să mă mișc câte puțin. Avem semnalizări. Nu știu la ce vei folosi semnalizările. Adică corect le vei folosi să semnalizezi. Dar cine folosește să semnalizeze? Și aparent te arată pe hartă câși. Mă arată câși. Și uite, mergem noi, facem dreapta aici. Hopa, 200 de metri deja. Se pare că nu putem face stânga, dar hei, este undeva. Mi se pare că pot merge doar în zona. Dacă vedem noi pe hartă cât este evidențiat așa mai colorat, restul e negru. E mai închis, probabil că acolo nu putem merge, dar nu e nicio problemă. Vom vedea care-i treaba cu el așa. Bun, am ajuns noi, ia să vedem. De zice prima oară să cumpărăm primul nostru vehicul. Avem 5.600 de dolari. Ăsta vrea 6.400 pe cutia asta ruginită. Hai să mergem mai departe, că nu e prea bună varianta. Uite, mamă, aici în două culori. Ba nu.
Cât vrea pe ea și tot 6400. Păi toți vor 6400. E aceeași mașină la fiecare. Haide mă, tu vrei mai puțin pe ea? 6500. Păi da, de ce? Haide să vorbim cu ăștia doi. Poate cine știe, diferă piesele. O să lăsăm noi mașina noastră aici. Op, frumos și am ieșit. Bun. Mamă, dar ținta aia, adică nici n-ai cum să n-o vezi. Și ce ne zice? Ia. Are you looking for a new ride? Păi și nu-mi dă informații despre ea, nu pot să dau. Mamă, asta arată cel mai nasol, cred că dintre toate. Hai să mergem puțin la cealaltă, să vedem care este situația. Vreau să zic că nici asta nu mă mândresc cu ea. Arată puțin mai bine la spate, dar parcă e mai ciocănită la față. Adică ciocănită destul de mult. Aici e cu tot botul, cu tot. Acolo era aripa și partea de spate. Cred că o să cumpărăm noi pe cealaltă, deși asta e puțin mai ieftină, cu 100 de dolari. Acum mă gândesc că 100 de dolari ar conta destul de mult, având în vedere că nu prea avem bani. O să cumpărăm pe asta. Oricum, nu contează. Suntem în tutorial oarecum. A, ia uite-o. What's your price? A, asta e tare, mă, frate, mă. Offer price. Mă ia la bătaie? Nu. You got to be kidding me. Hey, uite, a acceptat 5800. Un preț destul de corect pentru o bucată de... Ia uite-l ce animație a pus. Nu vine să crezi ce animație a făcut. O mângâie. Cred că i-au rămas numai așchi de rugină pe deget. Bun, zice să transportăm mașina la noi acasă, la garaj. Haideți să o transportăm, da. Întrebarea este... Merge, pornește, băi, ăsta ce vindem aici, mă? Pare că ăsta e vecinul ăla care iese de fiecare dată să se uite ce se mai întâmplă, știi, în cartier. Ba, aia, camera de filmat. Haideți să ne dăm noi cu spatele. Trebuie să facă ceva cu sensibilitatea la mouse în mașină, pentru că este groaznic. Hei, ia uite, pot să... Și zic eu, mă pun așa, e perfect. Frumos, frumos, da, astea? Grab, trebuie să trebuie. Poți să le arunci. Oh, stai puțin, că asta nu știam. Chicken. Poți să mănânci sau să bei bere. E infinită? Ce bună e berea. Păi și de ce nu mi se pune că beau? Băi, goală, mă, că e și desfăcută, mă. Bă, e goală, mă, frate, mă. Efectiv, e goală. Nu-mi spune că are un os. A, uite, mă, asta are în ea. A, doar o pui așa. Păi și ai ciocanul ăsta, ce poți să faci cu el? Nu poți să ciocănești că n-ai scrap. Fii atent, nu poți să ciocănești că n-ai scrap. Ok, și aici another way. Oh, flex, ce tare, care nu este disponibil în demo. Mamă! Păi e terminată toată. Haideți să ne urcăm în ea. Dar pornește? Mamă, dar vezi că chiar pornește și merge decent. Ia să dăm un tur în noi pe aici. Vezi că chiar merge foarte decent, nu mă așteptam. Frâna de... Mă, cum s-a auzit asta? Stai că puțin am atins-o. E și limitată la 18.000. Nu îmi vine să cred. Mașina asta mai duce. Avea un HP, ceva de genul. Bă, dar ce virează atât de mult? Haideți să urcăm noi pe platformă încet, cu grijă. Trage dreapta, nu înțeleg de ce. Adică pot înțelege de ce. Gata. Ok, bun. Suntem ok. Și acum va trebui să meargă. Așa, apăsăm pe X. Și nu se mișcă mașina de acolo, nu? E perfectă, că sunt cel mai bun șofer digital, din câte știm, dar... Adică se mai poate întâmpla. Nu pare că se mișcă. Haideți să mergem acasă. Știu că normal am luat-o pe drum data trecută, dar sunt foarte curios dacă ajung mai repede, pentru că acolo ocoleam foarte mult. Afectează! Fii atent, deci dacă mergi pe nisip, îți afectează viteza. Bă, e destul de smart pentru jocul ăsta. La cum se prezintă. Bine, sunt și eu puțin răutăcios, că jocul chiar până acum este foarte ok. Nu mi-a dat niciun motiv să zic, bă, ce-i cu jocul ăsta, știi? Opa, în ce am intrat? Într-un cactus, n-are nimic. Am ajuns și noi acasă și acum ne zice să colectăm scrap. Uite, haide totul să punem noi mașină. De fapt, o dăm jos aici, că putem merge cu ea. Să spunem că mai pornește după ce i-am făcut. Foarte bine, foarte bine. Mamă, cât pum. Măcar aici chiar știi că e stricată. Chiar știi că e stricată mașina. Ok, bun. Și acum ne zice nou următorul pas este să colectăm scrapul. Am văzut că am un bec aici, deci categoric. Vezi că ai lumină? Oh, dar ce e? Opa, ia uite ce Ford Mustang frumos. Ce Ford Mustang frumos. Ce avem aici? Fii atent, mamă, ce tare ar fi să poți să folosești vor mașina. Avem un generator, avem o cutie goală. De ce avem o cutie goală pe aici? E goală?
Nu poți să o deschizi, deci presupun că e goală, o arunc. Și acum ne zice să mergem să colectăm scrapul care presupun că sunt mai multe bucăți. Și am văzut că avem nevoie de scrap ca să ciocănim la mașină. Mamă, de ce ar fi scrapul? A, ia uite, și îți dă 5 scrap. Deci adun lucruri de genul și probabil apoi poți să repari la mașină și scrapul ăsta îl găsești oriunde pe hartă oare. Și zice să adunăm 20. Eu îl adun pe tot, evident. Tot ce este aici, cam gata. Am gata, bun. Și haide să mergem noi acum, echipăm ciocanul și zice să o reparăm până la un minim de 59% mașina, care știm că are vreo 55. 54, că i-am mai și dat una eu. Ia să vedem. Îi dai cu... Oh, ok. Bă, îmi place sistemul, că e foarte complicat scârbosul. Hai, dă, zici, că strică, bă, băiatule. Deci vezi că e chiar foarte tare sistemul. Adică îmi place că nu e complicat. Îmi place că nu e complicat, e menținut la limita bunului simț, știi? Dar uite, mai avem ceva în față. În față avem ceva stricat. Poți să te lași crouch? Da. Uite. Aha, gata. Condiția mașinii este de 100%. Bun. Haideți să vedem următorul pas. Zice să spălăm mașina. Să spălăm mașina. Deci probabil trebuie să avem noi pe aici, pe undeva, un vap din acela care cred că ar fi... Ar trebui să fie ăsta, aici. Ok, fii atent, bun. Și nu-mi spune, aia e rugină, nu cred că este murdărie. E murdărie! Am crezut că e rugină! Wow, asta e satisfăcător. E foarte plăcut. Mamă, deci noi am cumpărat o mașină în perfectă stare. Doar că era murdar. Acum are logică de ce era prețul acela pe ea. O vom curăța, o vom face nou-nouță. Cu ciocanul și cu vapul ai făcut mașina nouă. Bravo. Mecanic, îi dau așa frumos. Oare dacă treci repede tot îți ia? Da, n-are treabă. Știu că facem zgomot, dar hei, suntem la spălătorie aici până la urmă. Da, așa să-i luăm și pe aici. Așa, frumos. Știu că acolo ne-a zis un minim de nu știu cât, dar dacă suntem aici, de ce să nu o curățăm toată până la urmă? Corect, de ce să o lăsăm murdară, dacă până la urmă e obiectul nostru, am dat bani pe ea. Geantele arată foarte bine, e puțin zgâriată, n-are nimic. E puțin mai mult zgâriată, n-are nimic. Hai, deci pe pământ, se urcă pe mașină să o speli în sus-o. Ok, bun. Gata, 100%. Spray with water. Ah, ok, bun. Acum zice, paint your car. Paint. Unde avem de la de vopsit? Presupun că ăsta este, da, am zis eu bine. Și, oh, roșu, da. Roșu. Mamă, dar vezi că e tare, îmi place. Îmi place că nu e foarte... Da, crouch-ul nu prea merge. Îmi place că nu e ceva, băi, scârbos ca în alte jocuri. Să te pună să mergi, să faci, să dregi. Adică, strict te ocupi de ce vrei să te ocupi, știi? Asta îmi place foarte mult la jocuri. Mergea cu negru partea aia, nu? Mergea făcută cu negru partea de jos. Dar tu vezi că încă rămâne cu albastru. Adică, a rămas o dungă acolo. Și de ce zice să o vopsești până la 40-50%? Îți dai seama cum ar arăta jumătate de mașină vopsită. Ar fi în ultimul hal. Gata și cu vopseaua. Vreau să vă zic că zici că e vopsită la... Știu eu un băiat care o face mai ieftin, știi? Ceva de genul, aici n-am putut să o vopsesc, sus aici, adică au mai rămas. Sper ca în versiunea finală a jocului să poți să selectezi tu partea pe care dorești să o vopsești și să o faci în totalitate. Pentru că așa nu prea dai randament foarte bun. Plus că mi-a vopsit și bara, fără ca eu să vreau. Mamă, am vopsit și pe jos sau de ce? De ce e pe jos aia? Poți să vopsești pe jos? Nu cred că vopsești pe jos, ia. Nu, pur și simplu așa se vede de la mașină. Bun, următorul pas ne zice să luăm telefonul. Și haide să luăm telefonul. Oho, să facem poză. Vezi că arată bine. Bun, să facem 3 poze la mașină. Păi facem poze frumos, interior și spatele ăsta nebun. Bun, acum zice să vinde mașina, să o listăm pe tabletă. Uite, sell a car. Ok, dar numai... e pe tastatură. Ford Mask se numește Your Price. Ia uite, bă, 450 de cai. Deci nu e furată, n-are asigurare. Haide, o punem, nu știu, zicem un 8.000.
e tutorial, o să ți se cumpere cu orice preț. Hei, ce am făcut? Poze. Frumos. I want to buy your car. Deja? Deja? Păi stai că nu... Vreau să-mi fac anunțul. Nici n-am apucat să-mi pun anunțul cum vreau, că deja... Hey, I want to buy your car. Păi dacă you want to buy my car? Stai puțin că... Deci nu mă lasă, fii atent. A, 9000 maxim, ok. Ok, bun, bun, bun. Back, post listing. Ia să vedem, demand high. Vezi că e bine? Acum ne zice să livrăm mașina cumpărătorului, care se pare că deja a apărut. Păi, oare trebuie să... Am taxiul? Ar trebui să o duc cu asta, că după nu cred că mai am cu ce să mă întorc, sincer să fiu. Nu cred că mai am cu ce să mă întorc. Nu știu dacă există stații de bus sau ceva, așa că o să încărcăm noi mașina pe platformă și o să mergem să o vinem. Deci îmi place foarte mult ideea. E un fel de car... E un fel de car dealership. E un fel de car dealership simulator ce ne-am jucat. Doar că aici practic și repari mașinile. Deci mi se pare genial, genială toată treaba asta. Până acum îmi place foarte, foarte mult jocul. Abia aștept să avem o versiune full lansată. Momentan nu avem o dată, dar o să fie genial. Haideți să mergem să vine mașina și să vedem tot procesul. Merge mașina asta foarte repede, dar am ajuns. Mi se pare amuzant că am ajuns tot în locul de unde am cumpărat-o. O vindem la vecinul. Mamă, sell your car plus 12.000. Păi, stai aici puțin. Pot să mă pun direct cu ea sau trebuie să pun mașina în sine? Trebuie să punem mașina. 12.000 dă pe mașină? Păi acolo am pus 9.800. Hai să vedem. Hai să o dăm jos. Bun. O punem aici, complete the sale. Stai așa, să o punem și noi frumos. 6.000 plus 6.400. Păi îmi dădea de... Aaa, pe aia. 6.400. Bă. Practic. Noi am dat 5.800 pe aia. Dar nu. The price will be. Ok, atâta vrea el să ofere. Și noi cerem 8.000. Opa, nu vrea. 7.500. Nu-i convine, nu-i convine. 7.000, 6.900. Hai că e un preț destul ok și am făcut și noi $900 profit pe mașină. Are, e foarte tare. Și acum zice să mergem extra job. Ia să vedem de la tipul ăsta ce ne punem să facem. New account, do you want a job? Ia să vedem. Before you start, you do jobs. Oh, legal sau ilegal? Ilegal. Hai să vedem. Red car behind the gas station. Under the darkness, use the bat and teach a lesson. Mamă, trebuie să mergem să... Să batem pe cineva. Al meu vine cu tău tracu. Deci trebuie să mergem să distrugem mașina roșie. La un 30%. Mamă, ce m-a ajutat acum o mașină mai rapidă, nu? Ăsta merge cu 40 de mile. Adică vreo 80 de kilometri pe oră. 80-90 de kilometri pe oră. Pe acolo ar merge viteza maximă. Deci e destul de greu. Adică e destul de înceat. La dealba chiar și mai înceată. Bun, se pare că am ajuns. Deci trebuie să stricăm mașina aceea fără să ne observe cineva. Da, așa, să ne punem mașina în poziția de fugit. Așa. Că și tare poți să fugi cu asta. Și presupun că avem băt aici. Ce zice? Să o folosești contra competiției? Vezi că... Mașina arată bine în condiție 100%, doar că e murdară. Ia. Mamă. Mamă, cum se fărâmă părții. Dă-i mariere! Dă-i mariere, fărâmă toată! Ia uite, bă, sunt plătit să strig lucruri. Ce tare mi se pare! Dă-i. 57%. Mamă, bă, eu cot o nocești toată. Mamă, a devenit jocul meu favorit. Ce discreție că am făcut gălăgie de m-au de tot cartierul. Nu merge să strig mai mult de 30? Nu vreau să strig mai mult de 30! Dă-i 0% să fie! Dacă mă prinde, nu mă prinde nimeni. Uite mă, obosești toată, nu vine să cred.
mamă, bara asta e din, e din titaniu. Nu poți să o strici. 1% a mai rămas mașina. Dă-i, dă-i ce mai are, dă-i ce mai are, dă-i, strică-ne-a. 0%! Mai bine puțin, că e, e interesant. Mamă, cum a ajuns? Haide să mergem. Oh, nu pot să mor dacă am buta mână. Hai să mergem, să raportăm înapoi că misiunea a fost un succes. Mamă, merge să faci drifturi cu ăsta. Ia să vedem câți bani de pe toată treaba asta. Ia să vedem. Bun, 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 bun. Chiar că nu o să mai meargă nicăieri. Și ăsta a fost demo-ul. Ce avem pe aici? Deci fii atent. O să putem să schimbăm părțile de la mașină. Asta e foarte tare. Se pare că avem un elevator în garaj. Deci înseamnă că putem să facem niște upgrade-uri la garaj. Avem plus 10 modele. Adică de la 10, de la 10 în sus. Și ia să vedem ce mai avem. Illegal task-uri, avem mai multe. Business upgrade. Mamă, uite cum arată service-ul. Și avem aici o grămadă de mașini. Harta este imensă. Noi în demo am avut doar bucățica asta de aici, care este foarte micuță, dar e mare harta. Avem și un, aici pare a fi un oraș sau ceva de genul, și o insulă. Deci e foarte tare. Acum nu se știe când se lansează, dar hei, vedem data viitoare. Pa, pa.